Salutare la toți și bine la un video pe acest canal. Și astăzi o să vă prezint contul meu. Dacă nu vă interesează ce să mai zic, asta vreau și eu. Hai să intrăm la contul meu, hai. Nu mai stau mult de vorbă, intrăm. Ăsta tot bundle-ul de la... Dar nu vreau să stric, stai puțin, nu vreau să stric. Ce vor? A, nu pot să cred. Așa, am crezut că s-a stins. Filmarea. Luăm și noi pe ăsta. Hai să prezint. Uitați-vă, ăsta e de la... Bă, nu pot să cred. Și eu am ăsta. E de la Buia Pescară, da. Vezi că e fain. Bă. Țin, cum? Bă, ăsta e la... Nu pot să cred. Ăsta îmi place rău. Dar nu că rău. Ce mai e și ăsta? Brand. Bă, n-am văzut până acum. Bușiți-vă acolo un like, că n-am văzut. Aici am tot de la Buia Pes. 2 Buia Pesuri cumpărate. Eu already owned. Acum las. Tot de la Buia Pes ies. De la Buia Pes. Dar nu cred că e de la Buia Pes ăla. Stai puțin. Nu e de la Buia Pes, e de la un event. Nu event, bă, când ești noob, îți dă 99 un costum. Și l-am cumpărat cu diamant. Asta tot Buia Pesul. Ăsta e free, știți voi. Bă, asta s-a auzit. Ăsta de la Muslim, cum se cheamă ăla. Asta nu știu. A, de la... nu știu. De la Diamond Royal, bă. Ăsta când iei top apus de ăsta. Tot la fel ca costumul ăsta l-am luat cu 99. Ieftinătate. Nu l-am full bundle. Ba da. Full bundle, frate. Începem cu maștile. De la Buia Pesur, de la costumul ăla. Marioneta este. Nu știu cine e asta, dar ăsta e Bandit, de la Bandit. Tropic. Ce mai e și ăsta, frate? Ăsta de la Muslim, cum se cheamă ăla? Denmi. Ce mai e aici? Șapca asta care îmi place. Vreau și ăsta, dar nu de unde să iei. Ăsta am tot costumul. Nu. Aici e de la... Cum se zice? Costumul free. E la un event acum. Acum, nu știu acum, dar era un event. Buia Pes, tot de la Buia Pes, Bandit. De la Heroic, da? Heroic 30, Heroic 44. De la Lini Shirt, acolo verd eu. Tot de la Heroic 29. Aici de la Diamond Royal. Aici nu știu. Aha, de la 99, Aici. Full bundle. Cum vedeți și acolo. Aici e când faci level 15 de ăsta. Ăștia de la, ați văzut, pantaloni ăștia. Nu vă interesează, da, mă interesează, dar nu știu. Pantaloni ăștia care îmi place de la costumul ăsta. Și ăștia, da, puțin ăștia, da, ăștia. Mergi. Pun pe top și ăștia pe top. Ăștia nu, deloc nu. Și nu. Pantalonii ăștia nu prea.
ăștia tot la fel. Ăștia când faci, nu știu, ăștia când faci level 15 și ăsta, nu știu, dar nu știu, da, nu mai știu. Ăștia când... Ce este, mă? Îți dă de la băie. Normal, dar voi știți. Pantofii ăia. Ăștia se vede ca Angelica, bă, și ăștia... nu mă interesează ăștia. Emoturi. 8. Așa, intrare vreau să iau una, dar n-am mai avut. Aici nu mă interesează. Bă, să nu... Așa. Tot aici, nu? Și aici. Și aici nu vreau nimic. Aici vreau asta. Hai să... Aici... mai prezent și asta. Nu. Așa. Trecem la arme. Wow, ce frumos ținută. Hai să vedem la... nu știu ce e asta, dar am asta care îți dă gratis. Îți dă, faci level 1, level 2, level 3 și îți dă din aia 10 etichete. Uitați-vă. Asta la fel, nu știu, nu la fel. Nu știu de unde l-am. Puțin, nu trebuie prea departe. Famas. Ăsta, nu știu, bă. De unde mai e și ăsta, bă? Dar nu știu, bă, de unde e ăsta. Bă, nu știu nimic de la armele astea. Vedeți voi acolo. Ce... Am și o arme Evo. Bă, de unde click? Am și o arme Evo. Ăsta... De nu fac asta. Bă... Este magazin și acurateți. E bine. Ăsta tot la... ăsta nu am văzut. Bă, ăsta îmi place, dar nu l-am permanent. Din aia. UMP-uri. UMP-uri ăsta e, cred că e cel mai bun. Un Rate of Fire. Nimic nu e mai bun decât ăla. Aici nu mă interesează că nu am nimic. Vreau ceva pe shotgun. Așa. Pistol. Deagle, frate, normal. Dacă nu ai deagle, haideți. Am și eu pumni, o pereche de pumni. Prima dată că am și eu un pumn. Aici, din ăștia. Oi, de ce nu l-am purtat pe ăsta? De la Budapest, tot de la Budapest. Ăsta l-am luat 79 de diamante. Și ăsta 499, nu știu. Așa, gata, e prezentare, da. Aici n-am nimic, frate. Ba da, am. Nu am, ăsta aici n-am. Bă, de ce nu a zis că am și eu aia? Ai marioneta asta. Dacă ziceți, să mai zicem și eu că zici. Bă, nu-mi place asta, vreau ăsta. Sau ăsta. De unde au? Oh my god. Bă, dacă v-a plăcut videoclipul ăsta, puși voi like-ul ăla. Și dacă mai vreți videoclipurile, m-am pupat, pa!